Șantier în Comuna Recea, potrivit reprezentanților primăriei Recea, sunt în desfășurare trei proiecte pe raza comunei. În momentul de față, pe teritoriul Comunei Recea sunt trei șantiere mari deschise cu finanțări externe, toate. E vorba de modernizarea drumului la Mănăstirea Berivoi, care prevede o lățire a lui pe fiecare sens de mers cu o jumătate de metru și aștenarea covorului de asfalt 6 cm binder, 4 uzură, podul se înalță, întrucât inundabilitatea nu permitea. Avem rețeaua de canalizare prin toate localitățile, de fapt mi-a spus că ați trecut prin Gura Văie și ați stat la semafor, ceea ce nu au avut nutoțenii de când sunt ei semafoare. Trebuie să suferim, pentru că n-ai ce face, lucrarea trebuie executată, deci canalizarea în toate cele 7 sate. În perspectivă vom începe și extindere și racordurile pentru a putea fi pusă în funcțiune și este investiția Consiliului Județean pe modernizarea drumului județean 104A, care trece prin Recea și Gura Văii. Drumul de la Mănăstirea Berivoi a mai fost modernizat odată în urmă cu câțiva ani. Drumul de la Mănăstirea Berivoi este finanțat prin proiecte europeane, 1 milion de euro. El a mai fost finanțat în 2006, mi se pare că, prin programul SAPAR, dar atunci eram la început, nu prea știam eu, proiectul a fost făcut mai superficial, cu un strat mic de asfalt și nu s-a ținut cont că pe el vor circula gabarit depășit de greutate, respectiv mașini cu lemne. El s-a ciurit, s-a faianțat și am prins acum momentul unei finanțări unde l-am și lățit funcție de când ne-a lăsat proprietatea, că mai mult nu permitea fiind proprietăți particulare. Proiect european, cu Alba Iulia. S-a depus proiectul la ADR 7 Centru Alba. Canalizarea va fi predată la final spre a fi gestionată de operatorul regional Apă Canal Sibiu. Canalizarea, proiectul l-am depus pe PNDL 2. Am avut și celelalte două drumuri comunale care nu au fost acceptate, dar găsesc eu alte variante, eventual pe Compania Națională de Investiții, mă refer la Gura Văia, Jureș și Berivoi Copăcel. Pe PNDL 2, prima etapă are 18 milioane de lei, prevede rețea de canalizare, să zic, am 90% din toate străzile, stația de epurare la limita de administrativă cu Comuna Beclean între Iași și Hurez, toată canalizarea va fi dusă acolo a comunei. În perspectivă avem aprobat în Consiliul Local și etapa a doua, extinderea, ce au mai rămas bucățele, plus racordurile la toți locuitorii.